Señor. Muy caliente. Betty, Wilmar și Betty, îmi pare bine. Betty, da. Și Zoli de la Sistem. Bună dimineața. Stați cumva să încăpem. Să ne organizăm. Da. Măi, nu e prima voastră colaborare. Așa este. Da, asta e cea mai... Asta e cea care arată cel mai bine. Îndrăzneață, da. Știți că în casa aia în care ați filmat stau oameni sus acolo, e casa oamenilor. E o casă de artiști, într-adevăr, este o casă de petreceri nebune. Da, dar ați făcut haos în casa oamenilor. Casa oamenilor. Și ei ne-au primit cu drag să le facem haos. Nu, și la oaltă, la oaltă, adică nu e numai că noi suntem așa. Ce tună și ne adună. Da, da, arată așa ca un muzeu urban, dar de fapt e casa oamenilor și sunt niște tipi super mișto, Pictor, nu? Parcă. Pictor, așa este, așa este. Da, uite, aici vedem dansatorii noștri de twerk. Care, da. Tatăl meu, care a participat la... Care? Unde-i tata? Care-i tata? Tata. Ia, fiți un pic bine, pregătiți, va fi... să-mi dați și mie un stil. Uite-l, tata. Ah. Ok. E o imagine mai reușită cu el la un moment dat. Unde? Dansatorul Hesuani, dansatorul nostru din Cuba, fetele mele de la dans. Da, mai apare, cum să nu. El are rolul de personajul oarecum simpatic, proprietarul casei, al petrecerii, știi, care vine și coordonează toate treaba. Cam asta e micuța povestea de distracție. Tu l-ai adus în România sau cum? E aici de ceva timp? Am hotărât să facem o firmă împreună, să facem o afacere împreună și a decis să petreacă mai mult timp cu familia, cu nepoții și atunci, de vreo două luni încoace, trebuia să venim la emisiune, dar a rămas pentru data viitoare. El conduce un ziar și, drept urmare, datorită acestui lucru, nu, în Columbia. A trebuit să călătorească în Columbia înapoi, să apună niște lucruri la punct, să întoarce săptămâna viitoare, așa că... Am înțeles, e un tip foarte, foarte activ. 69 de ani, un exemplu pentru mine, o persoană extraordinar de inteligentă și un reper în viață, de altfel. Mă, da, petreceri de-astea nebune în Columbia, ai prins? Da. Ce râzi? Da. Eu te întreb dacă ai prins și... Ați adus aminte, da? Ce nenorocit, mă! Și-a adus aminte la apucat râzul. Când da, nu eram... Dar le facem și aici, le facem și aici, nu e bai. Da? Da, noi, conceptul nostru de eveniment se numește Tequila Party. E, facem și noi cu ce avem aici, până la urmă. Zmeurică, da. No, e un nume generic, să nu vă gândiți că e cu băuturi alcoolice, da? Așa. E un nume generic pentru că vrea să ducă, să te ducă un pic în America Latina. Foarte multe costume, după cum vine, știți, ne ocupam de dansatori, partea de muzică, partea de cântat este Aluveti și partea de răpuială și nebunie. Eu fiind căsătorit, el fiind singur, l-a lăsat pe el să-și facă. Da, necăsătorit. Acolo necăsătorit. Te simți bine cu ei? Ești ok? Da, foarte bine. E bine? Sunt au grijă de mine, mă încurajează, am înflorit, mulțumesc. Doamne ajută, cât vă mai ține și pe mine, că am îmbătrânit. E, lăsați să nu ne plângem acum la televizor. Wilmar, îl găsiți pe Facebook, Wilmar Dance Academy, pe... Mulțumim foarte mult. Betty o găsit și pe ea, tot așa. Cred că are și o bifă de verified. Betty Stroie. Și pe ăsta mic nu-l căutați, că e verify-ul la Facebook-ul acela. Nu știu, că și eu mă chinui de învinea că nu se mai face pe România încă o perioadă, așa, de foarte mult timp. Ok, deci să nu ne străduim. Să le mulțumim.